Acest Mga bărbat guys, din no, Mexic are so cel mai siguro lung ang organ pinakamalaking ari sa măsurând buong mundo mga guys. 48,5 So cm, panuorin natin itong echivalent lalaki na ito lungimii mga guys. verticale a Sobrang 3,000 laki pe ng scut. ari A fost sa recunoscută kanyang având harapan, dizabilități no. grave. So mga guys, Acest bărbat din panuorin Mexic nyo. a experimentat o creștere bruscă la vârsta de 9 ani. La vârsta de 16 ani, acesta crescuse deja la 20 de centimetri. So grabe mga Cu guys, cât sobrang creștea mai laki. mult, părea What? să Oh, crească și nako. mai mult, fără să dea Kapag semn ito de tumira sa'yo, La nako, vârsta de 20 de ani tago sa a puwet ajuns to la mga 40 guys. Oh cm, no! iar la 25 de ani a ajuns la 48,5 cm, făcându-l pe el bărbatul cu cel mai lung organ masculin din lume. Cu toate acestea, acest organ neobișnuit i-a adus și multe necazuri. Viața lui a fost afectată, neputând să meargă normal sau să-și mențină echilibrul, având nevoie chiar și de tratament Grabe. special când folosește toaletul. Deși s-a înscris de multe ori la Cartea Recordurilor Guinness,